Bun venit în Spania, în Malaga mai exact, unde astăzi, în sfârșit, avem ocazia să conducem mult așteptatul, mult râvnitul, mult îmbunătățitul Duster 3. Dacia Duster 2024 se află aici lângă mine și în acest clip o vom conduce on-road, off-road, autostradă, vom face și un atelier de 4x4 în care vom pune mașina în varianta ei cu tracțiune integrală la niște teste un pic mai extreme. Vom vedea ce poate să facă mașina aceasta în 2024 pentru un preț mai mare, într-adevăr. Mașina pe care o vedeți în fața voastră este un Duster cu nivel de echipare Journey cu motorul Mild Hybrid TCE 130, care acum este 1.2, nu mai este 1.3 ca înainte. 1.2 Mild Hybrid pe 48 de volți, în 3 pistoane turbo, cu cutie manuală în 6 rapoarte și în varianta de față, cum avem noi aici, cu tracțiune față, nu cu integrală. Când vom ajunge la workshop-ul de 4x4, atunci vom conduce și varianta cu 4x4, dar deocamdată vorbim de această versiune. Deși drumurile acestea nu par atât de amenințătoare, vă garantez că mai înainte am avut șansa să mergem pe să urcăm niște rampe, să coborâm niște pante care erau un pic mai, să zicem așa, ne gândeam, stai puțin, nu trebuiau să ne dea un Duster 4x4 pentru asta, dar noi am urcat cu Duster 4x2, cel pe care îl vedeți acolo. Deci mașina aceasta și în varianta ei 4x2 tot este potentă, pentru că în mare parte are, să zicem, calitățile la care te aștepți. În varianta 4x4, Dusterul are gardă la sol 217 mm. Unghiul de atac este de 31 de grade, iar cel de degajare de 36 de grade. Deci, în continuare, în clasa sa, Dusterul se poziționează ca fiind un off-roader serios. Vă dau toate aceste informații ca să înțelegeți de ce marca autohtonă a vândut circa 2,2 milioane de Dacia Duster de când a fost lansat acest model și până în zilele noastre. La uzina din Pitești va fi în continuare construită mașina. 90% din producție este destinată exportului, mai ales Europa Occidentală. O chestie tare pe care au făcut-o acum inginerii: amortizoarele sunt mult mai bine gândite. Și ei ne spun așa că în versiunea 4x2, așa cum este mașina din fața voastră, ruliul a fost redus cu 21%. În versiunea 4x4, ruliul a fost redus cu 17%, pentru că acolo amortizoarele sunt puțin mai moi, pentru că și garda la sol este un pic mai mare. Având în vedere toate aceste lucruri, vă spun un lucru: mașina aceasta stă pe asfalt cum n-a făcut-o niciodată Dusterul până acum. Pentru a crea acest model se utilizează 20% plastic reciclat și acest material inovator numit Starkel, care acum este plin de praf, pentru că nu e așa, pe aici am mers cu mașina. Starkel, iată, vedeți aici, 20% reciclat. Deci foarte important că mașina are aceste materiale reciclate, iată, aici de sus jos, dar și pe bandouri, pe lateralul mașinii. Important este că, fiind plastic reciclat, care nu este vopsit, dacă se zgârie, dacă se întâmplă ceva, trebuie doar să schimbi elementul, nu trebuie să-l și revopsești, la fel și bandourile. Mi se pare o chestie tare, pentru că dacă vrei să pui mașina asta la treabă, te scapă de o grijă în plus. Pentru că este o mașină construită pe platforma CMF-B, asta înseamnă că ai multe motorizări hibrid și plug-in hybrid disponibile și în același timp ai și un portbagaj încăpător, 471 de litri spațiu de stocare. Iată, aici avem și o podea falsă, deci nu vă faceți griji, nu e doar ce vedeți aici, mai este, cât să zic, mai mult de o palmă adâncime în jos. Poți pune aceste separatoare mai în jos sau le poți pune așa vertical la mijloc, ca să separ, nu știu, diferite bagaje pe care le ai mai în spate de cele pe care le ai un pic mai în față. În continuare, o mașină practică, pentru că nu e așa, și acesta este un punct forte al Dusterului. Și în portbagaj ai aici o lumină, foarte important, o priză de 12 volți și aceste prinderi U-clip. Avem una aici, avem una aici sus pe haion, mai avem una aici în stânga și mai avem și în habitaclu câteva. Dacă nu știți ce sunt aceste prinderi, sunt niște prinderi pentru accesorii gândite de Dacia pentru Dacia. Practic aici poți pune, nu știu, să zicem, o lumină în plus sau încă o agățătoare, ca să zic așa, ca să pui aici niște plase. De asemenea, pentru habitaclu ai astfel de printeri unde poți pune un suport de telefon, la fel cum e pus acolo în stânga tabletei. De asemenea, poți pune un suport de pahare, poți pune o grămadă de chestii foarte deștepte utilizând aceste U-clipuri. Asta este un drum secundar din Spania. Are mai multe denivelări decât fața unui adolescent de 15 ani.
este ce s-ar întâmpla după bombardamentele de la Ploiești din al doilea război mondial. Este destul de rău. Este reparat pe alocuri, reparat prost și prin alte locuri nu e reparat deloc. În ciuda tuturor acestor lucruri, vă zic atât. Nu știu, o să aflăm, în curând o să avem și ok. În curând o să avem și conferința de presă. Nu știu exact cine face amortizoarele astea. Dar Duster-ul 3, vă zic de pe acum, din modul în care ok. Din modul în care se simte suspensia, aceasta este o complet altă mașină. Uitați tot ce știați despre Duster până acum. Uitați totul despre șocurile pe care le resimțiți în habitaclu. Uitați toate aceste lucruri. Pentru că toate au fost foarte mult îmbunătățite. Nu merg nici foarte lent, merg cu 30-35 la oră și merg și prin niște dâmpuri destul de mari. Lăsând la o parte cât de mult se zgâlție mașina sau mai știu eu ce, cred că cel mai important este că modul în care eu resimt toate aceste denivelări și așa mai departe, simt că mașina de fapt nu e deranjată. Simt că în continuare mașina se mișcă precum un tot unitar. Am ajuns și la partea cea mai interesantă și anume partea de off-road. De ce zic partea cea mai interesantă? Pentru că mașina aceasta acum este mult mai rafinată, vă spuneam, din punct de vedere al amortizoarelor, dar mai are în continuare capabilități off-road, la fel cum avea Duster-ul trecut. Vă zic că am mai făcut traseul ăsta odată, nu vă mint? Da, are. În spatele camerei este Gabidica, o să-l auziți țipând de frică, o să fie super. Mașina are aici niște moduri de condus, Gabi, dacă poți le arăți: Eco, Auto, Snow, Mud, Sand, 4-wheel drive lock și aici avem un hill descent control. O să le încercăm aproape pe toate, nu chiar pe toate acum, o să încercăm pe toate care sunt gândite pentru off-road și anume Mud, Snow și 4-wheel drive lock și hill descent-ul. Aici avem un all-road info unde vedem unghiul de înclinare stânga-dreapta și față-spate. Vedem unde trimite puterea, unde trimite mașina mai mult cuplu în modul în care suntem acum. Când o să o punem în 4-wheel drive lock o să vedeți că e mai mult 50-50 și aici avem și o cameră 360. O să ne ajute foarte mult pe acest traseu. Suntem în modul Mud Sand și deocamdată mergem pur și simplu pe un drum de țară. Nu e nimic care să ne sperie, nu-i așa, Gabi? Așa este. Dar... La tractoare. Da, exact. Dar nu e chiar așa. Începem cu un pic de denivelări clasice, drum de țară, cam pe unde o să-și facă veacul Duster-ul 4x4, sincer, de când ajungem în România. O să aibă, uite, și nisip din ăsta al necos, pentru că aici chiar este nisip foarte, foarte fin. O să aibă și denivelări din astea, cârcei, zice la mine la țară, un cârcei din ăsta o să fie cu siguranță. Până aici nu e nimic prea înfricoșător, vă rog să mă credeți. O să vedeți în curând ce urmează, o să fie lucruri cu adevărat, să zicem așa, un pic mai periculoase. Aici, ok, să zicem că e un pic o coborâre mai abruptă. O să pun treapta întâi, deși mergea și cu a doua, numai așa ca să nu ne grăbim prea tare. Și urmează prima parte interesantă și anume hill descent control. Yes, we're doing the hill descent? Ok, so, mă opresc aici, apăs butonul de hill descent. Da, s-a aprins, mi-a apărut și în bord un martor. Și acum tot ce fac este să iau piciorul de pe ambreiaj. Iau piciorul de pe ambreiaj, țin mâna pe volan, pentru că tot trebuie să fac asta. Și mașina frânează așa cum știe ea pentru a mă coborî în siguranță. Atenție, acest sistem funcționează și pe liber, nici măcar nu trebuie să ai mașina în viteză. Atât de deștept este acest hill descent control. Bun, n-am terminat. Hai să facem și o plecare din rampă. So, we stop near the tree, right? Ok. We stop here, yeah? Vorba lui Gabi, coșmarul începătorilor. Dar ce faci în situația asta? Trebuie să faci forfecarea aia rapidă, să nu-ți plece mașina în spate. Nu-ți face griji, nu e neapărat nevoie. Eu acum voi ridica ambreiajul și... Nu, de fapt, voi ridica piciorul de pe frână și în ciuda faptului că am ambreiajul călcat și sunt în dreapta întâi, adică mașina ar trebui să o ia înapoi, nu o să facă acest lucru timp de 3 secunde. Ca să-mi permită mie să accelerez cum trebuie, da? Am luat piciorul de pe frână. Ok. Și am ajuns sus. Acum, haideți să pornim camerele pentru că nu se vede nimic în față. Vă zic de pe acum, eu nu văd nimic în față, da? Nu văd nimic de botul mașinii. Am pornit camerele, avem din nou hill descent-ul pornit. Eu acum am chiar și ambreiajul călcat ca idee, deci și cu ambreiajul călcat și pe liber și în viteză, acest hill descent control funcționează și te salvează atunci când ai nevoie. Și acum mergem pe partea stângă și mergem lent, pentru că aici vom avea un grad de înclinare
Iată, în cazul de față suntem la 12 grapa, 15, 16, 18, ok. Hai să închidem Hill Descent Control. 20 de grade, 21 de grade. Nu este foarte relaxant ce facem noi aici. 21 de grade. Cum mergi, Gabi, acolo în spate? Sunt ok. Ok. Bun, mai avem aici două dâmburi mai mititele și ne continuăm drumul pe partea dreaptă, unde, evident, avem drum de țară. Cum vă spuneam, asta o să vadă Duster-ul nostru când ajungem în România, o să vadă la drum din ăsta de țară de o să îi se facă rău, o să-și dorească să nu se fi născut vreodată 4x4, dar n-am ce să-i fac, 4x4 s-a născut. O să pornesc din nou camera, pentru că, iată, e destul de abruptă urcarea asta, da? Nu văd nimic ce e sus. Eu știu că sus există un viraj la dreapta, pentru că am mai făcut traseul. Acum, vedeți, dacă accelerez prea tare, nu mai văd nimic, dar pot să pornesc din nou și virăm la dreapta și acum la stânga. Și ne urcăm. Acum ajungem la poate una dintre cele mai înfricoșătoare părți, și anume partea aceasta îi zice groapa. La groapă aici o să vedeți că e și mai nasol decât ce a fost până acum, pentru că, după cum vă dați seama, noi acum nu vedem absolut nimic, da? Dacă v-ați uita în față, vedeți numai cerul. Asta e punctul meu de vedere. Eu văd cerul, atâta văd, da? Dar, mulțumită camerei, eu pot să văd coborârea și urcarea care va continua. Voi accelera încet. Should we put four-wheel drive lock or not now? It's not needed. Yeah? Haideți să punem mașina în four-wheel drive lock, da? Asta este 4x4, cel mai 4x4 al acestei mașini, da? O să vedeți că aici deja mașina o să ducă puterea și cât mai mult și pe puntea spate. Revenim la cameră, pentru că asta ne interesează acum. Și încetișor accelerăm și veți vedea cum botul mașinii coboară, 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 coboară. Auziți pe Gabi cum și încrederea lui coboară. Și aici virăm la dreapta. Iată, vedeți drumul aici. Hap! Noroc că ați văzut aici, am văzut aici pe cameră că era un viraj la dreapta, pentru că altfel erau niște făcuțe acolo în față. Cine știe, poate făceam o friptură mai rapidă decât ne așteptam. Da. După 12 km pe oră, camera se oprește, așa, ca să nu-ți distragă atenția. Și acum încetișor ne apropiem de o altă parte înfricoșătoare și acum, ce anume, partea aceasta unde avem, după cum vedeți, un mal de pământ în dreapta și în stânga, cum a fost până acum, nivelul cum a fost până acum. Mașina va merge cu roțile din dreapta pe malul acela de pământ și cu roțile din stânga acolo unde este normal. Va face acest lucru, veți vedea, inclinația va fi foarte mare și Doamne ajută. Hai să vedem. So easy, yeah? Ok. Yeah. Is this okay? Ok, ok. Ok. Ok, slow, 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 slow. Ok. 24 de grade înclinație. Ok. Mașina merge fără problemă. A bit more right? Yeah, okay. Următorul truc pe care îl va face Duster-ul va scoate un iepure din mânecă. Nu, este acel stâlp acolo, da? Noi vom vira cu mașina prin dreapta stâlpului și vom face stânga în scurt ca să urcăm pe drumul la care urcă. Așa vom vedea cât de bun este unghiul de bracaj și, atenție, drumul nu este bun, drumul este denivelat acolo. Deci nu facem stânga pe o stradă mică din București cu asfalt perfect. Nu, este off-road. Pornim camera în continuare ca să vă convingeți de asta, da? Și dăm așa încetișor înainte. Să analizăm stânga. I am signaling left because all the traffic, you know, must know where I'm going. The animals. All the animals, yeah. Yes, Duster power. Yes. Yes, Duster power. Ce mai vrei să facă Duster? Pe bune. Ia uite. Exact. Ia uite aici, torque split. Deci apărea acolo cum mașina punea cuplu 50% pe puntea față, 50% pe puntea spate. Deci ea simte când e nevoie, când alunecă un pic puntea spate, simte când este într-o zonă mai accidentată și face asta. Partea interesantă că pe unde mergem acum putem să vedem că, din nou, în ciuda faptului că mașina a făcut ceea ce tocmai ați văzut-o că face, ea în continuare este confortabilă și nu știu cum să vă explic, dar este mult mai, cum să zic eu, mai compusă, mai la oaltă decât era Duster-ul vechi. Nici nu există comparație, nu știu cum să vă explic. Trebuie doar să le conduceți ca să vedeți. Ăsta cred că e marele truc pe care îl reușește Duster-ul. Păstrează ce putea să facă off-road până acum, dar adaugă mult mai mult confort.
Și ca să vedeți și mai bine treaba asta, urmează acum să încrucișăm punțile. Sunt acolo două gropi puse pe diagonală, deci, Doamne ajută! So, starting the camera again. You tell me when to stop, ok? Acum suntem cu roata dreaptă în groapă. Ok. Deci noi acum suntem într-o rână, ar zice românul nostru. Din păcate nici... Ia să vedem dacă ne arată camera. Ok. Uitați cum se bălângăne mașina, da? Da? Pe stânga e în aer, în spate este totul la unghi. Și acum accelerăm puțin. Stop. Vedeți Duster-ul acolo cum stă cu o roată în sus? Frumos, nu? Da, ăla e Duster-ul nostru care stă nu pe 3 roți, pe 2, pentru că doar 2 au contactul, stânga, spate și dreapta față sunt în groapă. Continuăm înainte, da? Mergem înainte. Așa, au făcut contactul, roțile cu asfaltul și de aici încolo, ce să vă mai zic. Bun, ne vedem pe asfalt. It was absolutely amazing. I can do this all day. This is what the Duster test drive should be. No highway, maybe just highway a bit, but only off-road. Just off-road, as much off-road as we can do. Maybe some mud, underwater, everything. Turn it into a submarine, everything. Deși ieri am condus un Duster 4x2 cu 1.2 TCE mild hybrid pe 48 de volți ce dezvolta 130 cai putere și avea o cutie manuală în 6 rapoarte, de asemenea tracțiune față, dar acea variantă e disponibilă și în versiune 4x4 cu cutia manuală. Astăzi conducem full hybridul, cunoscutul full hybrid, care are la bază un 1.6 pe benzină, 1.6 atmosferic, fără turbină, fără nimic, un motor destul de simplu, cu cutia multimodală a celor de la Renault, astfel că mașina pe care o conducem astăzi dezvoltă 140 de cai putere și are un preț în România de circa 27.000 de euro, fără nicio reducere, fără Rabla Plus, fără mai știu eu ce alte. Primul lucru pe care l-am observat și ieri când am condus varianta cu motorul 1.2 TCE de 130 de cai și observ și acum același lucru, mașina aceasta s-a schimbat drastic din punct de vedere al ținutei de drum și din punct de vedere al modului în care te simți în mașină. Nu zic acum că se simte ca o mașină premium, pentru că nu e cazul de așa ceva, dar față de cum se simțea Duster înainte la drum întins sau în viraje sau mai știu eu ce, acum mașina aceasta a evoluat enorm de mult. Până acum scuza noastră era că, da, doamne, dar e o mașină bună pe off-road și nu este atât de scumpă pentru cât poate să facă pe off-road. Prin urmare, aia e, are niște ruli un viraj, aia e. Acum nu mai e cazul, asta e treaba. Da, mașina a crescut în preț, dar ruliul este atât de bine ținut în șah. Vă spuneam ieri exact cu cât au îmbunătățit francezii, românii, inginerii, per total, cu cât au îmbunătățit ratele de ruliu pe acest nou model. Aceste amortizoare performante îți oferă mai multă încredere atunci când mergi pe asfalt, dar după cum ați văzut și din secțiunea de off-road, îți oferă la fel de multă încredere ca până acum și pe secțiunea de teren accidentat. De exemplu, acum cum sunt eu pe urcările acestea, nu merg foarte repede, merg cu 60-70 de km pe oră, cât e limita de viteză pe aici. Important este că fac acest lucru fără ca eu sau alți ocupanți din mașină să se simtă în nesiguranță ca atunci când, din nou, luai un viraj mai puternic în mașinile mai vechi și simțeai toată caroseria cum se lăsa, dar nici măcar nu se lăsa toată ca un tot unitar, ci simțeai doar partea de sus a mașinii, nu știu cum să zic, parcă că se lăsa așa, ca un off-road din acela vechi, care nu avea șasiu autoportant. Evident, pentru că este full hybrid, consumul din ce am reușit noi să facem astăzi la drum întins, 5,8 am acolo indicat, dar gândiți-vă că am mers cu un sistem de propulsie hibrid mai mult la drum întins, mai mult pe autostradă. Deci dacă ai merge în oraș unde se utilizează efectiv pe o perioadă mai mare, se utilizează motorul electric, atunci normal că ai avea un consum de carburant și mai scăzut. Eu estimez că în oraș mașina aceasta ar avea un consum de 5,5 litri la sută, la drum întins 5,8, 5,9, 6,0, depinde cât de mult o accelerezi, pe ce fel de drumuri mergi. Noi acum suntem pe aceste drumuri sinuoase, care sunt și în urcare și sincer nu mă deranjează
Adică nu simt nicio slăbiciune în modul în care mașina merge. Mașina cu 4x4 pe care am condus-o ieri la off-road avea aici în dreapta jos o rotiță din care puteai să selectezi modul de condus. Snow, auto, eco, off-road, off-road lock și așa mai departe. Mud, sand, etc. Mașina aceasta nu are pentru că hibridul acesta este disponibil doar cu tracțiune față. În ciuda acestui lucru, la versiunea 4x4, o chestie interesantă pe care ne-au spus-o francezii este că și atunci când mașina este în eco sau în auto, dacă e nevoie de puntea spate, dacă mașina simte că alunecă, atunci va trimite putere și acolo. Sistemul audio pe cele două echipări de top, Journey și Extreme, pentru că sunt două echipări de top, fiecare, să zic așa, cu propria ei nișă. Extreme-ul este cel un pic mai orientat către 4x4, Journey-ul este cel un pic mai orientat către viața de zi cu zi, ca să zic așa. În acest caz poți avea un sistem audio Arcamis cu 6 difuzoare și vă garantez, am ascultat ieri muzică, se aude super bine, este exact ce ai vrea, pentru că din nou și mașina este mult mai bine insonorizată. Atunci când ești la 130 de km pe oră, nu trebuie să dai volumul foarte, foarte tare ca să auzi muzică și ca să te auzi cu ocupanții mașinii tale. Scaunele sunt mult mai confortabile. Nu știu, o să reiterez lucrul acesta, scaunele sunt mult mai confortabile. Pe unele versiuni există și suport lombar, există aici o manetuță. Eu am pe această versiune o manetuță aici de care pot să trag și să împing pentru a regla suportul lombar. Pe unele versiuni există, pe alte versiuni nu există. Important este că îți poți echipa mașina cu suport lombar reglabil, dar vă spun așa că din prima scaunele sunt mai confortabile, un pic mai pufoase, ca să zic așa, nu știu cum să zic, un pic mai buretoase, unul la mână și doi la mână și cu o susținere laterală un pic mai bună. Vis-a-vis de tractare, se pare că cea mai mare putere de tractare o are 1.2-ul 4x4, care poate tracta până la 1500 de kilograme. E interesant că există mici diferențe subtile pe care le observi doar conducând mașinile una după alta. Pentru că, de exemplu, această coloană de direcție a mașinii cu sistem de propulsie full hybrid se mișcă un pic altfel, parcă e un pic mai dură față de coloana de direcție a mașinii pe care am avut-o ieri cu 4x2 1.2-ul TCE mild hybrid. Deci, de asemenea, și în amortizare, între 4x4 și 4x2 există mici diferențe. 4x4 are niște amortizoare un pic mai moi, prin urmare are un pic mai mult ruliul. Vă mai zic așa ce are mașina aceasta, da? Avem evident cruise control, avem un wireless charging pad acolo în mijloc, avem sistemul U-Clip prin care poți prinde diverse accesorii. Mașina aceasta are și navigația, pentru că există primul nivel de echipare, primește nimic și îți pui tu telefonul acolo. Al doilea nivel de echipare este acest sistem de infotainment, dar fără navigație. Și cel mai înalt nivel de echipare, cel mai înalt sistem de infotainment este această tabletă, doar că are și navigație, Here Maps. Dacă vreți să vedeți mai multe despre cum e mașina aceasta, cum e interiorul noului Duster, vă invit să mergeți să vedeți primul meu clip din Portugalia. Acolo am putut să vedem, ne-am concentrat doar pe static, pe mașini, au fost expuse acolo și am putut să le vedem în toate versiunile de echipare, am putut să experimentăm ce înseamnă interiorul, designul exterior și per total ce înseamnă ergonomia noului Duster. Partea bună este că, deși mașina pare mai mică de afară, ăsta e un truc de design foarte interesant, deși mașina pare mai mică, mai compactă de afară, spațiul pe alocuri a fost îmbunătățit. Partea bună pentru când vom coborî aceste dealuri este că hibridul are și un mod B, deci un brake mode, ca să zic așa, un mod în care se folosește mai mult acea frână de motor care încarcă mai puternic bateria sistemului hibrid. Climatizarea de pe mașină este automată, dar nu este pe două zone. Sincer, nu mi se pare așa o mare problemă, funcționează cum trebuie și asta e cel mai important. Și acum, dacă încercăm să mergem un pic mai îndrăzneți pe aici prin virajele acestea, pot să vă zic un lucru. Într-adevăr, hibridul se simte un picuț mai greoi decât 1.2-ul mild hybrid, pentru că evident bateria este mai mare și cântărește și ea un pic, dar și da, este și cutia automată care și ea cântărește un pic mai mult. Noi ieri am condus, vă spuneam, pe 4x2 am avut cutie manuală în 6 rapoarte, dar vă zic un lucru. Din nou, amortizarea aceasta foarte bine gândită pentru fiecare motorizare în parte, pentru fiecare mașină în parte, pentru fiecare model, pentru fiecare tip de Duster în parte, ca să zic așa. Amortizarea asta foarte bine gândită îți oferă mult mai multă încredere. Mașina în sfârșit se mișcă
ca un tot unitar. Și asta e foarte important pentru Duster. Pentru că la toate acele performanțe off-road pe care Dusterul le are și nu le-a contestat nimeni vreodată, inginerii români și francezi au adăugat un strat de confort, așa cum te aștepți pentru zilele noastre. Cam asta a fost cu noul Duster din Malaga. Dacă aveți întrebări, vă rog, puneți-mi-le în comentarii. Voi încerca să vă răspund, la fel cum am încercat și la clipul trecut. Vă mai spun încă o dată, mai avem un clip dacă vreți să vedeți mașinile static, să vedeți în detaliu ce este la interior și la exteriorul acestor noi modele Dacia Duster, acestor noi generații Dacia Duster. Din punctul meu de vedere, va fi un hit, cu siguranță. La modul în care această mașină a fost rafinată, va fi un hit. Hei, vă rog să nu mă credeți. Mergeți într-un dealership, conduceți un Duster nou și veți vedea cât de mare este diferența și cât de important este să simți aceste diferențe, să te bucuri de ele și să înțelegi că Dacia cere un preț mai mare pentru niște beneficii mult mai mari. Adică, sincer, puteau să ceară și mai mult. Dar după aia n-ar mai fi fost, să zic așa, viabil din punct de vedere al imaginii brandului. Bun, rămâneți pe eBlog Auto, la revedere!